Dar haideți să vă întreb un alt lucru. Nu avem buget. Este o situație fără precedent. România nu are un buget. România așteaptă alegerile și după aceea își creionează bugetul. Ca să-și creioneze bugetul. Dar investitorii străini nu așteaptă alegerile. Cei care vor să vină, să-și facă o afacere, iau o decizie foarte rapidă și să uită și văd în România ce s-a întâmplat anul ăsta, referendum, alegeri, certuri, să uită, au buget, n-au buget, ok, mergem în Bulgaria sau mergem în altă parte. Este de nedescris această situație în care premierul Ponta cu această lejeritate amână creionarea bugetului. Și anul 2013 este un vârf de plată a datoriei publice. Este anul în care se pot face decomiteri de fonduri importante pe toate programele mari. Nu vorbim doar de postru. Vorbim și de programul de transporturi sau de programul de competitivitate, de post-CC, vorbim de toate programele. Și în același timp, mai mult decât atât, avem nevoie de un portofoliu de proiecte pentru perspectiva financiară viitoare pentru 2013-2020, 2014-2020. Dacă nu pregătim acest portofoliu de proiecte acum, vom ajunge exact în aceeași situație în care suntem acum, în sensul în care avem o absorpție mică. Proiectele se pregătesc înainte de o programare financiară. Fiecare minister trebuie să aibă un portofoliu care trebuie prezentat public. Inclusiv Ministerul Transporturilor, dar și Ministerul Dezvoltării sunt ministere care au bugete de investiții importante pe care ar trebui să le publice și să le discute public înainte. Asta presupune o strategie foarte bine pusă la punct și stabilită din timp. Că vorbeam de fapte. Am avut la Ministerul Integrării, actualul Minister al Dezvoltării, în anul 2005, 89 de proiecte pregătite, care au fost proiecte fare, care au fost transformate în proiecte aplicabile pe fonduri structurale. Acele 89 de proiecte, un portofoliu de aproximativ $1,5 miliarde, în 2007, în toamnă, au fost aprobate și au intrat în procedeul normal. De aceea o să observați că Ministerul Dezvoltării are cea mai mare rată de absorpție acum. Acesta este fundamentul pe care se întemeiază o rată de absorpție. Munca din timp. Trebuie să construim acest portofoliu de proiecte și trebuie să începem de acum. Și aceasta trebuie să fie preocuparea noastră. Nu luptele politice și certurile și orgoliile și această zarvă și vrajbă pe care omul de rând, românul, o vede și de care românul s-a săturat după atâția ani de la Revoluție să vadă asemenea scandal în continuare. Românii se așteaptă la soluții de la noi. Românii ne acordă votul atâta timp cât suntem în stare să aducem o plusvaloare, să construim un proiect, cât putem să ne ținem de cuvânt.